Salutare și bine v-am de 6 să jucați Shadow Fight 3. Să dăm biceps. Ok, sunt la nivelul al doilea. Nu mai știu. Cred că al doilea sau al treilea. Noi vom încerca astăzi să fim nu știu ce să spun. Ok, eu am câștigat de data asta. Am câștigat de mai mult mai înainte, dar am dat la pauză. Aveam ceva treabă. Eu întocmai am primit 4 de asta, de fapt. Balonul. N-am vrut. Apropo, să vă abonați la canalul, să abonați la canalul Sugarboy. De data asta, și mie îmi place cel mai mult Sugarboy. Că nu prea, e un pic mai greu să fac numele. Vă abonați la canalul Sugarboy și la canalul meu, dacă nu vă obligue. Doamne și domnilor, să vă prezint Doamne am o armă foarte enervantă, o sabie care nu-mi place deloc. Nu știu dacă v-ați bravo, mie nu prea. Nu le-am stabile, dar mai câștig uneori cu ele. Și acum, vai de capul meu. Mă vom lua și chestiile astea. Nu trebuie să mă extrem de bune. Ok. Văm aici. Hai la acțiune.
Cred că este un canal Yorgo Vlogs. Un prieten de-al meu foarte bun. O să fac o piesă despre... Vai, ce păcat că n-am apucat să dau așa. Mă, să mă văd pe mine? Wow! Tocmai ce a fost asta? Oameni buni, ce a fost chestia asta? Eu nu știu, dar am fost cel mai bun jucător pe cinste. Nu vă mint, nu vă dezamăgesc. Pe niciunul, dați un like, subscribe la canalul meu, vă rog. Am avut un canal cu un ceas, acum de minute. Am avut un canal cu un ceas, dai de capul de 5 minute era. Deci nu vă vine să credeți dacă l-ați văzut. Cred că l-ați văzut, nu știu. Am avut abia 4 abonați la un